Mamă! Bă, n-ai văzut, n-ai bit. Mamă, bă, stai dracu. Bă, cum că te-am adus din casă? Hai acum. Uite acolo, e fix lângă. Așa, perfect, îl vede bine, gata. Filmează, dă-i, bate-l, arde-l. Mamă, trei! Mamă, bă, nu aduce coașe! Bă, nu mai zici încolo, că acolo în papagalii trăiți? Să-i mănânci? Nu! Lasă-mă că o atrag. Hai, mă, să-l filmezi și văd aici, mă. Mergi, frate! Bă, nu aduc coa! Uite, mă, bate, nu poate în coace, vezi? Mamă! Bă, cu ce ar... Bă, cu ce ar... Ce dau buta asta? Mamă, zici că e... Mamă, trăiți, bă, asta zici că e jumătate și ar, mamă, ce gruși și are. Bă, la ce? La ce dracu să vină mă aia? Ce e mai tată, sunt sexy. Uite, face... Te vezi pe tine? Ia, adu-mă un băt mai mare. Dă-te cu băt, că am încercat să căutăm, e nebun, dar nu găsim. Nu curpă! Am încercat cu clătita și n-am făcut clătite, crezi că Adevărat, la mine a mers, dar la ea nu merge. Ia-mi-o pe bagane. Bă! Dă-i, bă, dar tu n-ai ușa aici, mă? Nu! Ia deschide ușa aia, să mă... Nu! Bă! Părătorul mamă și mă omoară. Mai este acolo? Nu, dar nu mă omoară. Chemă dracu salvarea poliția, ceva dracu. Pisică turbată, ești nebun? Păi și pe mine mă zgârie. Îți trage mă pătură din camera ailaltă, n-ai să-l înveliște, ești nebun? Da, bă. Hă? Nu mă pătură pe el. Nu pe el, bă, pe tine. Oh. Ia pune pauză, mă, gata. Fio. Continuare. Cum dracu mă să pui pătură pe pisică, vrei să o sufocă? Dar două morți, că mie mea oricum. Mie mea oricum. Ai tu în față? Bă, trei varvo, poate sare pe voi. Bă, ușa aia trebuie închisă să mă rog, e deschide ușa. Aaaa, te doare capul! Ai intrat! Bă, trăi sărție! Băi, omoară papagalul! Unde e papagalul? Și după Olivier. Sus, în balcon. Lasă-mă că vin. Fii aici, nu, intră tare acolo. Intră tare acolo, acolo ăla intră. Așa. Gata, stai că eu... Părlește pisica e acum, e de mult varianta a doua. Mi se pare că te omor. Mamă, nu, lasă închisă! Lasă-mă! Unde se ies? Fă, poate mă... Așa, perfect! 10 puncte, trăiți, ar familia, să și călțați. Bă, tot iese pe pisica, bă, iese pe aia! Mamă, trăiți, ar poate spate. Mamă! Ia dă-mă cu apăgane și pula, ia dă-mă cu tampoa. Bă, nu poți sare pe sticle, după aia bă, dărând sticlele. Dă-mă cu apă. Mamă, trăiți, ar familia. Nu, știi ce? Bă, știi de unde să faci? Din partea aia ca să iasă pe aici. Hai, treci cu apa. Stai așa pe Tata, tine. ghidu-ți-o la bani. Dă-mă cu coada, dă-mă cu coada. Dă-mă cu coada. Dă-mă cu coada. Că-ți pătura. Zât! Dă-i cu coada. Dă-mă tăr mai bine. Dă-mă cu capul să mori. Bă, ridică aia în sus, ridică aia în sus. Ce? Ridică aia în sus, să nu o zgâri, așa. Și pe aia altă. Mamă, putu-ți morți, bă. Mamă! Dă-i mă arba! A zis! Stai mă așa să închid asta la papagali, nebun? Trăița, unde e? Bă, băi stai mă, și cum iese pe acolo? Nu știu. De unde e? Acolo? Ieși fă pe geam. Ai plasă, Am nu? luat acolo. Bă, proastă idee, bă, să fii cu plasa la geam, bă, putea să sară pe geam, dracu, era idee bună, genială, e bună de... Sigur. Nu mai interesam, mă, sau am interesat. Ce că nu ajunge la el, e de... Mă, stai, mă, mă. Nu mă fac un veciu, bă, nici măcar ușa acolo. Păi e deschisă ușa. Bă, dacă vine partea asta, pune... Ești, bă! Fut!
Mamă! Bă, e închisă? Cum dracu să fie deschisă? Deschisă! Cine a deschis-o, bă? Eu! Bă, te-ai și prost! Stai acolo, nu pui ceva acolo. Bă, pune ceva, adu pătura. Stai așa, băi, nebun să adu pătura. Stai așa, mă. Bă, unde e? Stai, bă, așa, să aducem pătura. Hai, pune. Închide ușa, mă, miezul. Păi, de Bă! Bă, trebuie să blocăm, mai aducem o pătură, ca să blocăm și aici și acolo. Dă unul acolo. Nu, bă, că mă uit la pe mine și de la... Stai așa, aduc pătura, aduc altă pătură. Așa, băi. Stai, mă, că aduc altă pătură, bă. Mamă, dar ce păturoaie are ăsta. Așa. Ia. Și ia atent. S-a ridicat de la tine? Bă, uite așa pune-mi, mă. Hai, mă, mai repede. Pune pe pauză, dracu, pe viață. Stai, mă, faceți mișcare pe acolo. Uite, sare pe aici. Trece pe aici. Stai așa, mai aduc un scaun. Mai ai scaun? Nu, n-am dus la scaun. Bă, dracu, n-ai scaune. Uite, dracu, le găsești la... Bă, trebuia să dai pătura și o puneai peste, bă. Lup. Nu, suntem gata. Uite așa. Lasă-mă așa. Nu, mă, stai așa ca să punem pătura și peste ăsta. Să nu aibă cum să treacă. Deci dă la dreapta, ce drept. Poate intră în groapă aici, să te poți ai. Unde? Aici, unde? Unde? Nu, îi preica. Unde dracu să intre, bă? Uite așa e, nu? Am gata, pregătit-o. Și punem peste. Uite așa ca să nu treacă. Gata. Bă, trebuie să... Bă, sincer, Gata, mă, bă, mă piși pe ce? nu, trece pe aici. Gata, mă dai până acolo. Gata? Aia, ești nebun? Dă-i că eu filmez de mult. Bă, dar la tine e mai lasă ca la mine, face schimb. Lol. Bă, dacă sare la mine, trăiți în familia. Lol, o omoară, e nebun? O omoară. Sau o omoară pisica pe el. Bă, eu intru aici dacă e, fii atent. N-am mai. Bă, e decât o singură mătură, e ghinionul tău. Ai ajut, mă? Ce? Aprinde-mă becul. Mamă, aprinde-mă becul. Aprinde becul ăsta de aici. De pe hol, aprinde becul, lup. Aprinde becul, lup, uite-l acolo, uite-l acolo. Aia e, genial, treci înapoi. Treci că te omoară. Eu cu ligă. Hai, măi, ne mâna cu lumină. Bă, eu nu ies de aici, să mor. Bă, deschid ușa la papagal. Trăiți ar familia. Bă, vreți să vă ajut? Bă, nu mă mai... Trăiți ar fi... Bă, du-te mă că te omoară asta. Mă, gata, cucu! Ia-o! Câți urși! Dispar! Nu! Bă, ce zic? Bă, uite! Bă, unde e? Unde e? Bă, unde e trei barbo? Unde e? Lasă, lasă că am eu mătura! Am eu mătura! La, mai mori, fiaro! Pier, satano! Iau! Mamă, se pune pe burtă! Dar ești afară de pe casa asta, că e casa ta, dă-te dracu! Mamă! Ia-te! Stai că iau papucul! Stai să iau papucul! Stai să iau papucul, îi dau papucul cap! Stai așa!
Da, filmez. Oprește filmarea. Haide, fă, pleacă dracului de aici, ieși! Haide-te, dracu! Fă, firea, dracu! Fă, firea, dracu! S-a călcat pe ea de frică, e, mă? Bă, arunc cu Adidas și ăștia? Da, bă, dar se zice partea aia, cred că. Ma, ieși! Cât fă firea, dracu! Ieși! Mare, e stampină. Dă-mi și o sete, tot. Hai, scoate și o sete, Mamă, cu... Bă! Merge tot. Să-ți mă de filmare. Gata, ta